Cât de importantă este această vizită? Iese câștigător? Cei mai mulți au încercat să se uite la această întâlnire ca la o confruntare și într-o bună măsură ea a fost. Și au încercat să tragă o linie și să stabilească cine a câștigat. Da. Greșeala lor, a celor mai mulți dintre ei, a fost că noi n-am avut aici doar o întâlnire între doi șefi de stat, între două state. Ce am avut a fost o întâlnire între două culturi profund diferite. Am avut o întâlnire între două personalități politice radical diferite, ca structură, ca personalitate. Și am avut, dacă nu erau destule aceste două diferențe, am avut o confruntare între două stiluri de comunicare aflate la poli opuși. Ori, toate aceste diferențe, toate aceste contraste au atras atenția fără ca lumea să le înțeleagă semnificația și au ajuns rapid la o concluzie. Trump a fost foarte slugarnic, submisiv, l-a lăudat excesiv pe Xi, drept care Xi a câștigat întâlnirea. Acest lucru poate fi valabil în cultura occidentală, unde admirația exprimată în ceea ce noi definim ca exces este nejustificată. În cultura asiatică e o formă de exprimare a respectului pentru gazdă, pentru interlocutor și este absolut acceptată, ba încă e obligatorie din partea unui vizitator. Vorbim de două stiluri de comunicare diferite. China este exponentul principal al comunicării înalt contextualizate, în care totul este important, de la culoarea costumului, a cravatei, a cămășii, la postură, la zâmbetul în colțul gurii, ați văzut neschimbat, nu știi ce gândește omul ăla. Noi am spus tot timpul, e calm, dominant, pentru că asta vedeam pe reperele noastre.